soluția individuală acum, nu mai este colectivă. Majoritatea este destinată distrugerii și se va distruge în toate formele posibile. În toate formele posibile va fi distrus. Deși cred că Mare s-a răspuns într-o oarecare măsură, doresc totuși clarificare. Este posibilă creșterea spirituală concomitent cu creșterea pe scara valorilor acestei lumi, financiară, socială? Este posibil sau se exclud una pe cealaltă? N-am prea înțeles, că ai vorbit repede. Deci dacă e posibilă creșterea spirituală concomitent cu creșterea pe scara valorilor acestei lumi? Nu. Financiară, socială? Nu. Sau se exclud? Imposibil, sunt incompatibile. Trebuie să mergi în jos ca să poți să urci. Când mergi în sus, te-ai îndepărtat de divin. Pentru că posesiile sunt ego. Și omul se agață de ele să nu le piardă. Imposibil. Nici măcar pentru conducătorul masoneriei nu și-a putut permite. El se autolimita pe sine, stătea într-o casă cu un pat de lemn, nu? Un scaun, un dulap și o masă. Deci nici el nu și-a putut permite. Deci trebuie să te autolimitezi continuu ca să te păstrezi în echilibru cu divinul. Adică să te golești de divin ca să fii inspirat. Asta e cel mai mare dar, să poți să fii inspirat. Dar ca să fii inspirat trebuie să te păstrezi în puțin. În simplu, în modest, nu are nicio legătură. Bogăția este distrugere, autodistrugere. Pentru tine și pentru copii. Și atunci când vrei, de exemplu, să ajuți și pe alții, dar ai nevoie totuși și de parte socială, financiară, ca să poți Dacă faci exact cum a spus prietenul acela meu, vreau să ajut oamenii, el are o firmă, ambalează polen și face tinctură de propolis și, într-adevăr, scopul firmei lui este ca să ajute oamenii. El păstrează pentru el puțin, atât cât are nevoie, dar restul dăruiește. Deci face totul, investește totul pentru ceilalți, nu pentru el. Nu face nimic pentru el, face totul pentru ceilalți. Atunci, da. Atunci ți se permite să ai cât de mult. Și chiar am văzut biografii de oameni foarte bogați care se gândeau să dăruiască înapoi societății din prea plinul lor și unul zicea, ce să fac eu cu banii ăștia? Și a zis, hai să fac niște proteze. Și a făcut o fabrică de proteze, dar a fost așa de succes fabrica aceasta, încât a câștigat mai mulți bani decât avea înainte. Deci el mereu încerca să facă cât mai mult bine la ceilalți și mereu îi veneau mai mulți bani. Sau mai am un exemplu acela cu tequila. Am văzut la DigiLife un film cu oameni bogați, era un maidanez care a observat o lipsă pe piață și a început a convins un investitor să facă tequila, că era numai din aia clasică, cu arome. Și a câștigat foarte mulți bani. Dar el ce făcea? Peste 50% din banii pe care îi câștiga, îi dăruia. Deci în fiecare lună, banii pe care îi câștiga, peste 50% îi dăruia și făcea tot felul de proiecte. Pentru oamenii străzile, construia case, cantine și așa s-a extins la toate statele din Statele Unite ale Americii. Și toată lumea se asocia cu el pentru că a observat că el era inspirat și toate afacerile pe care le făcea erau de succes. Dar el nu păstra de el mai nimic. Mai nimic. Adică rula banii. El dădea la ceilalți, adică primea ca să dea mai departe. Și atunci totul era un succes. Că Dumnezeu apără interesul tuturor. Când faci totul pentru tine, atunci ai blocat banii, nu-ți mai vine energie, că banul este energie și atunci începe să destrame viața ție și familiei tale și copiilor. Deci e foarte periculos. Dar dacă pui scopul întâi pentru ceilalți, atunci poți să faci bani, dar nu mai e important. Banul este doar un mijloc de a ajuta. Exact, da. Ai mai răspuns tu la întrebarea asta, dar să vedem dacă mai ai vreo completare, cum ar trebui să ne raportăm la ce trăim astăzi, să acceptăm vaccinul, măsurile impuse, mască. Deci nu asta este important. Important e desprinderea. În măsura în care te desprinzi, lucrurile acestea nu te vor mai agresa pe tine. Este exact ce s-a întâmplat cu cei de la Cernobâl. Deci s-au dus acolo desprinși de viață, detașați, renunțaseră la viață și atunci radioactivitatea care era foarte mare, deci cum ar veni vaccinarea și toate astea, i-au amplificat desprinderea. Deci cum te prinde când mergi, dacă te prinde că ți-e frică de viață, atunci îți poți pierde viața. Sau, spre exemplu, te duci la apele termale de la Herculane care sunt radioactive sau mai sunt în Austria ape de genul ăsta. Dacă faci băi acolo și te prinde agățat de viață, mori.
Deci, cu energia cu care te prinde, pe aceea ți-o amplifică. Sau te duci la biserică. Te duci la biserică și ești preocupat să câștigi bani foarte mult. Când te duci pe energia aceea, apare conflictul, îți amplifică energia care o ai în tine, deci aceea de a câștiga mai mult și atunci începi să pierzi. Sau îți poți pierde viața. Că mulți bogătași, zice, au murit, dar nu se știe de ce. Din cauza asta. Deci li se amplifică starea interioară pe care o au. Nu ai voie să te atașezi de viață că o pierzi. Zice și Domnul Iisus lucrul acesta, nu? Cine va căuta viața o va pierde, cine o va lăsa pentru mine o va câștiga. Și drept este. Asta e soluția. În situația aceasta care este acum, deci doar individual se poate salva omul, adică să se autolimiteze cât poate, dar real. Începe să mănânce mai puțin, nu mănâncă până la capăt. Dă semn, când nu mănânci până la capăt, dai semn că savoarea nu este pe primul plan. Spre exemplu, la japonezii, la samurai, există codul Bushido și în codul Bushido ei aveau interdicție pe savoare. Adică n-aveau voie să mănânce mâncăruri care erau gustoase sau cu mirodenii. De ce? Pentru că mirodenile și mâncarea gustoasă te atașează și când te atașează, vine cineva și îi provoacă la aduel și el nu va vedea defectele, va face mișcări greșite și va trebui să fie omorât. Datorită savorii. Deci același lucru. Dacă ești atașat de viață, va trebui să pierzi, să suferi. Deci atunci vaccinul poate să fie activ. Okay. Cei din fața noastră sunt oglinzile noastre. Întotdeauna trebuie să oferim ajutor celor care ne cer. Situație. Într-o zi, câteva oglinzi cer să le sprijinim, să fim alături de ele într-un marș, având în vedere situația grea prin care trece o mare parte din populație. Ce facem? Nu îi sprijinim? Privim de pe margine cu acceptare? Când lucrul acesta vine ca o cerere, sprijinim. Dar dacă acela observă că tu ești prea bun și te poate exploata, atunci nu mai sprijini. Pentru că l-ai sprijini în cădere, ca să cadă mai rău. Deci la prima cerere poți să ajuți. La a doua cerere, ea vine pentru că te-a văzut că poate să îndrăznească mai mult, pentru că tu dai, și atunci nu mai e nevoie să dai, pentru că tu îl sprijini în cădere. Adică lui crește orgoliu și îl duci spre moarte. Deci devii prăjină de cădere pentru el. Deci prima dată îl sprijini. Dar cel mai bun sprijin este când alegi tu să sprijini pe cineva care simți tu că are nevoie și să fie necunoscut. Spre exemplu, un medic vestit care a scris cărți, nu mai știu cum îl cheamă, avea părinții din Atlanta care aveau un teritoriu pe care cultivau grâne și la sfârșitul anului, după ce vindeau recolta, o parte din bani puneau într-un plic și o dăruiau la un azil de bătrâni fără expeditor. Nu se știa cine e expeditorul. Deci acest tip de ajutor poți să faci. Și ce este de ajutor? Pentru că tu, făcând golul acela, îți faci ca în viitor să ai recoltă bună. Și la un moment dat a fost secetă în teritoriul respectiv. Toate terenurile din jurul lor erau în secetă, numai terenul lor, care era în mijlocul tuturor, nu era afectat de secetă. Și au venit televiziunile că nu înțelegeau de ce. Că nu are explicație lucrul ăsta. Datorită acelui gol din tine. Deci dacă vrei să-ți asiguri în viitor un succes, trebuie să faci totul pentru ceilalți, nu pentru tine. Și apropo de exemplul ăsta care l-ai dat tu, de unde știi, de persoana respectivă, de unde să știe când să o facă pentru că e nevoia celuilalt sau să o facă pentru că asta simte cu adevărat? Deci ei au simțit să dăruiască, însă fără să te poți mândri, nu au pus expeditorul și au dăruit o parte din cât au câștigat. Asta poate să facă oricare, nu? Te poți duce și la un azil de copii sau mai știu eu ce și să poți să ajuți fără expeditor. Deci tu să nu te poți mândri deloc. Prima dată cineva îți cere, poți să ajuți, dar cel mai bun ajutor este incognito, fără să știe cine face. Le-ai ajutat și asta este. Ai avut posibilitatea să ajuți, atunci ai făcut golul acela în tine și ai posibilitatea ca și în viitor să ajuți. Ok, asta am înțeles, dar cu privire la exemplu care le-a dat chiar doamna cu mașul. Ok, da. Până când ajungi să mergi? Ok. Păi prima dată a fost bine, dar dacă celălalt vine din nou și te mai cheamă la ceva, înseamnă că vrea să te folosească, pentru că tu înțelegi?
Și atunci el va face tot timpul lucrul acesta și lui crește orgoliu și tu devii pricină de cădere pentru el, adică îi susții căderea și îi faci un rău. Deci prima dată poți să ajuți, dar dacă vine repetiție, nu mai poți să ajuți. Te duci și ajuți pe altcineva, ca să fie necunoscut. Deci pentru prima dată cineva ajută care are nevoie. A doua oară, cel care mai cere, nu mai cere care are nevoie, ci cere că a văzut că se poate. Înțelegi? Adică este Profunzime aici la tine. un orgoliu acolo care vrea să fie